Salutare toată lumea, bine v-am găsit la acest episod. Eu sunt Ștefan 69 și este primul nostru episod de Salvează Pitipoanca, să-i sună așa. Dar eu cred că va trebui să pun acum pauză, că am uitat să fac ceva. Așa. Bine, da. Eu cred că o să vorbesc mai încet, pentru că părinții mei dorm. Așa. Și voi posta video-ul ăsta la ora asta sau nu știu, o să postez. Mă gândesc eu. Bine, hai să dăm start. Pitipoanca fugi că o prinde hoțul. Valea. Ăsta. Poate ce merge Pitipoanca, normal că e Pitipoanca dacă merge așa. Cu lanterna. Scary dog. Îi dau jambonul ca să fie cu minte. Cred că vreau să iar să mănânc. Pițulina. Salvează Pițulina, dacă poți. Stai, ce doamne. Da, reclamă. Vom trece peste asta. Așa mi se întâmplă mie. Mi-apar reclame fără să știu. Uite ce șmecheră e Pitipoanca mea. Pițulina, what the fuck. Pitipoanca face foc în vapor, veleu, la foc. Pitipoanca, dar tu nu știi să gătești cârpă, ca să nu te intoxici. Pitipoanca nu știe ce să facă. Lanternă, Pitipoanca. Pitipoanca ce să folosească? Jetpack sau scară? Mai bine scară, că te lovești cu capul de tavană, cred. Da, uite, era corect, scara. Salvează Pitipoanca. Nu! Am primit acest gift, să spunem așa, și care îmi dă ținute pentru Pitipoanca. Dar nu vreau, dau no thanks pentru că îmi dă cu reclamă. Așteaptă. Hai da. Oh my god, Pitipoanca este prea Titanic. Ce să facă Pitipoanca? Să-ți pun un ombrel sau un cort? Eu zic cort. Eu m-am jucat puțin câteva nivele, să spunem așa, înainte. Lui Pitipoanca e foame. Ce să facă Pitipoanca? Păi, pescuiește. Alo. Serios? Godzilla? Serios? Urăsc reclamele astea. Hai să mergem. Pitipoanca este pe Titanic. Pitipoanca folosește un cort. De unde l-are? Nu știu. Dacă mai vedeți acolo jos reclame, ignorați-le. Lui Pitipoanca este foame. Vrea să mănânce un peștișor. Pitipoanca este Neptun. Și îl mănâncă și crud. Aleu, un rechin. Pitipoanca e frică de rechini. Văd ce își scoate ochii din cap. Na, jambon. Wow. O insulă. Bă, viața mea de brec. Ne-am întors să salvează Pitipoanca. Dar sunt în mijamale că de-abia m-am trezit. Pitipoanca este de... Cheamă, aruncă cu asta, cred că să dea jos. What? Serios? Trebuia să mă gândesc la asta. Urăsc reclamele.
Ele Pitipanca, iese-te. Dă cu buta, Pitipanca. Ah, era și logic. Dai, scoate ochii din cap. Pitipanca. Îi dă pacalică. Ia și tu, mata dulciuri. Wow. N-ai primit dulciuri la viața ta. Lol. Help! Aici! Foc, cred că dacă mă gândeam dacă artificii ar putea să țintească fix elicopterul. Așa că foc. Uite că a mers. Dar poate ia focul, elicopterul. Focul, să ia focul. Ne-am întors la salvează Pitipanca. Zombie Forest. Oh, lol. Zombie Forest. Ceva înfricoșător. Muzică. Wow. Zombie. Dau cu o bucată de brânză în cap. Luna. Și m-am făcut eu vârculoc. What? El s-a speriat. Ah, cum să trec de el? Este un zombie care își încălzește mâinile. Mă fac și eu zombie. Uite, e capul e mai mare decât corpul ăla aia. Wow, am trecut. Salvează Pitipanca! Wow, ce mișto arată așa. Guci? Uite, vedeți, are acolo G, dar nu. Nu, mersi. Rămân cu Pitipanca mea. Asta albă. Model zebra. Să vedem. Help! Ce? Pitipanca, te urmăresc doi zombi. Nu știu, asta. Fasolica. Băi, din Plants vs. Zombies, lol. Încă doi. Ce să fac? Dau cu apă ca să se electrocuteze. De unde are ea pisol cu apă, nu știu. O casă? Pitipanca fuge. Ulei sau ce asta. Ca să nu zice că crede acolo e zombie. Zombiul nu va simți nimic. Gen. Noroc. Wow. De unde avea ea ulei? Vreau să spun de unde are ea ulei. Reclamele. Se pare că reclamele încep fix după ce termin un level și asta urăsc. Salvează Pitipanca! Oh nu, mânume de vială. Ce va face Pitipanca? Scutul Captain America. Oh my god, acest scut al Captain America m-a salvat. Vezi ce scoate ochii din cap să mor eu. Ce trebuie? Soare. Ca să se suce. Nu mă descred că a mers. Oh nu, o fantomă și scoate ochii și mai tare din cap. Păi, filmele cu fantome, ce faci? Le aspiri. Foc. He. Pitipanca pleacă. Nu! Ne-am întors la salvează Pitipanca până mi se încarcă și mijlocul, așa? Oh, Pitipanca merge cu o din asta. Oh nu, un copac îmi blochează drumul. Ce faci? Accelerezi sau tragi manetă? Tragi manetă. Wow. Bravo, Pitipanca.